niciodată pe nimeni și doar pe tine te vrea, nu râde. Crezi că nu ar fi așa? N-ai vrea să stai din nou sub stele, să-ți povestească un Romeo, nu te vede în el, să te țină de mână, să te cuprinde din greșeală, cum te-am cuprins și eu cândva pe bancă lângă școală.